ce surpriză avem pentru prietenii noștri din Castellion. O surpriză extraordinară, extraordinară zic eu. Să vedeți dacă vă place. Să o cântăm împreună, în mod special Mămicuțele, da? Da? Se numește, am văzut că aici aveți mare, 2 pași, mai aveți și munte, tot 2 pași. Și noi, să spunem, la intermediar am cântat sus în deal e o casă și acolo-i mândra mea. Mânuțe și dans. Bravo, bărbate! Hai! Sus în deal e o casă și acolo-i mândra mea. În sală! Sprinteră frumoasă, dacă o vezi nu poți uita. Ochi de foc ca 2 stele, șoapte murmuri de izvor. M-a privit numai odată și-am aflat ce înseamnă dor. Sus în deal e o casă și acolo-i mândra mea. Adică tu? Sprintenă frumoasă, dacă o vezi nu poți uita. Am să trec și mâine seară cu un buchet de busuioc. Dacă vrea să mă sărute, vrei? Pot să spun că am noroc. Sus în deal e o casă și acolo-i mândra mea. Sprinteră frumoasă, dacă o vezi nu poți uita. Doamnele, mânuțele sus și... Așa! Doamne, cât e de frumos! Ne mai întâlnim, nu? N-am auzit. Am să trec și mâine seară cu un buchet de busuioc. Dacă vrea să mă sărute, pot să spun că am noroc. Sus în deal e o casă și acolo-i mândra mea. Păi tu? Sprinteră frumoasă, să fii tu, dacă o vezi nu poți uita. Și acum cântăm împreună la semnul meu. Și sus în deal e o casă și acolo-i mândra mea. Sprinteră frumoasă, dacă o vezi nu poți